Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de data asta filmăm ceva Skywars și vreau să vă spun că sunt foarte fericit pentru cei 5 abonați. Da, asta sunt eu. Okay. Păi hai să ne băgăm la Skywars. Și era un handicapat de tip idiot care mă spama cu arcul și m-a omorât. Pur și simplu pentru că eram foarte low și tipul tot spama arcul. Și cum de m-a omorât? Păi pur și simplu. Mai aveam 2 inimi, eram foarte low. What the fuck? Ok. Se ceartă ăștia pe chat. Ne băgăm în seama noi ne continuăm Skywars-ul. Să-mi bag piciorul, frate, să-mi bag piciorul. Jur, cel mai... fuck sake. Și am filmat vreo 14 minute. La final am dat de idiot. Ăla. Și mai duce direct pe mine. Acolo găsesc și sabii și toate numai meu ce stările. Nu mă vezi. Nu mă vezi. Sunt pregătit, frate, sunt pregătit. Neni. Neni, mânca-te așa. Să te mâncă. Așa, mersi. Vreau să scap. Ok. Nu observă nimeni. What the fuck, man? Ce tactici de ascundere, bă. Bă, băiatule, bă. Ok. Andale. Power 4. Chavos. Mă duc pe tigă. O să-l arunc. Sau să mă fac pe el. Merg așa să mă fac pe el? Nu așa. Mă fac. Nu știu ce să fac, mă jur. Neni, eu știu dintr-o oră trecută. Neni. Hai. Dar cum m-a omorât? Dar cum? Fucking sane! Dar n-avea cum, frate. Avea o sabie de căcat. Dar de căcat, frate, de căcat. Frate! Mor. Ok, nu am la oare, nu? Stru. Păi n-o să mai fie atât de lung episodul. Fie puțin mai scurt. Îmi cer scuze, dar... nu vreau. Bă, că vrei să
facem facecam, scrieți și voi în comentarii. M-am gândit așa dacă facecam, ceva de genul și am doi tipi. Acolo nu e nimeni. Acolo nu e nimeni. Tipul ăla e african. Eu caut în chesturi. Tipul ăla e deja mai jos. Eu sunt deja mai jos. Eu pun armura pe mine. Tipul ăla nu și-o pune. Paralele, și am direct la modul spirit la mic. Vezi, frate, dacă nu luam itemele de aici și din chesturi, probabil că era mult mai bine, poate îi plăteam pe ele, dar nu. Am luat itemele, asta e. Vezi un tipul ăla de aici. Hei, tipule? Pa. Ce vrea tot tipul ăla? Ce vrea de la viața mea? Te-am văzut. Te-am văzut. Cred că nu are noastră rupem tot. Poate unul, doi. Ok. Pentru că sunt la mici și dau toți mine. Să mă duc pe tipul ăla, hai. Opa, spămează arcă tipul. Mă bate, stai să vezi că mă bate. Cred că-l bag atâta viață. Să fim sinceri. Hai că am și o arcă. Hai că am și o arcă. Hai bă, hai bă. Hai boss. Hai. Hai mă boss, hai mă. Hai mă bossulică mă. Hai mă bossulică mă. Hai că am și o arcă. Opa. Gata? L-am făcut pe fire. Nu știu ce am astăzi, dar măcar e cel mai bun. Care dă boss? De ce dai boss? De ce dai? Ha? De ce dai? Vrei să spamezi Power 5 pe tine? Ha? Ha? De ce dai? De ce? De ce? De ce? De ce? Era un inventar. Ce? De ce? De ce? Frate, nu te vei cu mine, eram un inventar. Ok. Hai să nu intre nimeni. Nici a intrat tipul ăsta. Păi, așa. Deci așa e Andrei. Salut Andrei. Și îmi place skin-ul meu. Nu știu, l-am găsit și eu așa. Și nu am pus mai mult, știi? Nu? Jura mea e foarte aproape, e foarte aproape, e foarte aproape. E foarte aproape. Și am și eu pe la... Mă duc pe mid sau pe chestia aia? Mă duce pe mid. De fapt, mă duc pe chestia aia. De fapt, mă duc pe mid. Și acum vorbă serios. 3 vor fi perlele și dă miduță. Dă-mă miduță. Ok, miduță. Cred că midul e cel mai iubit. Ok, am și eu. Ok. Fix ce n-aveam. Da, fix, frate, nu știu. E șmecher miduță. Și ar trebui să fie o intrare. Avea cineva pe mine. Și sigur e. Un Power 5. Sper să nu mai așa.
frate, seriously. Alexandru la huță are hack. Are hack, report. Reporting hack. Report. Bă, da, bă, ce hacker, frate! Tu te mă îngrijania mătii. Te știu ce nu a fost tipul ăla. Tu te mă dracu. Frate, gay prost. N-are ce să facă cu viața, își bage hack-uri. Voi ați văzut ce kill Laura avea? Voi ați văzut? Voi ați văzut? Voi ați văzut în pana mea? Voi ați văzut? Și nici nu ascundea hack-ul. Hai-ți. Da, scuze, dar pana mea, frate. Deci dai de un cheater, frate, când era arena cea mai bună. Bag piciorul. Hai, ultima arenă, vorbesc serios. Și dacă mai dau, frate, de vreun hacker la ora asta, n-are, frate, ce face cu viața, decât să joace corect. El spune, hai bă, joc cu hack, ce n-ai. Team solo? No. Asta că nu faceți voi team. Da. Ok. Da, sigur. Ok. Bun, încă nasul. M-am băgat inventarul, ok. Și acum hai să merg și eu acolo. Pentru că o să merg foarte rapid și am văzut că am văzut deja de acolo. Știi acolo deja? Da. Da, fac mă. Am ceva de aici. Chiar că am ceva. Ioi, fuck's sake. Du-te dracu. Ce pot să spun? Oi, ce vrea să-i facă măsa, să bată cu cureaua. Na, vezi, ești noob, ai murit. Bravo ție. Bată măsa cu cureaua. Sunt rău, știu. Și frate, eram aici pur și simplu costumat și eu ca un om normal. Și așa. S-a venit ăla, mi-a dat o sceat, m-a aruncat aici și mi-am picat. Ok, păi ok. De ce? Păi. Ok. Păi, cam atât cu acest episod pe ziua de astăzi. Cu voi a fost Alin și o să ne vedem data viitoare. Pa, pa!